În numele echipei Adra România vă transmitem din toată inima un călduros la mulți ani și în 2025. Privind cu recunoștință spre trecut, vă mulțumim. Vă mulțumim pentru că împreună am reușit să răspundem nevoilor persoanelor asistate, fie că acestea au cerut sau nu au cerut ajutorul nostru. Împreună am făcut mai mult decât să le ușurăm viețile. Am redat speranțe și am împlinit visuri pierdute de mult sau chiar visuri abandonate. Suntem recunoscători pentru timpul, pentru talentele, darurile și influența pe care le-ați investit în misiunea Adra. Astăzi dorim să vă întâlniți cu o parte din membrii echipei Adra România, care în diverse locuri și contexte au condus cu succes proiectele ghidați de motoul dreptate, compasiune, dragoste. Munca lor nu ar fi fost posibilă fără ajutorul lui Dumnezeu și fără susținerea dumneavoastră. Toată prețuirea noastră și răsplata din cer. La acest sfârșit de an și parcă acest sfârșit de lume, vrem să vă mulțumim dumneavoastră, celor care ați fost alături de Adra România, prin implicarea dumneavoastră ca voluntari, prin susținerea financiară, prin rugăciunile pe care le-ați înălțat, ca oamenii loviți de încercări, loviți de necazuri, care trec prin greutăți în această perioadă, în lumea aceasta, să poată să fie susținuți. Vrem să vă mulțumim fiecăruia dintre cei care ați ales ca anul acesta să puneți un timp deoparte și ați fost implicați. Celor care ați participat la ajutorarea celor care au fost loviți de inundații, celor care v-ați implicat în construcția caselor sociale, celor care i-ați slujit pe copiii care sunt sprijiniți în proiectele Vreau la școală, celor care ați avut grijă de cei care au plecat din țara lor în căutarea unui loc mai bun. Mulțumim sponsorilor care au fost dispuși să ofere din ceea ce Dumnezeu a binecuvântat pentru că aceste proiecte să existe. Iată că a venit din nou un sfârșit de an și ne așezăm în mâna lui Dumnezeu pentru că El este Cel care poartă de grijă fiecăruia dintre noi. El este Cel care oferă resurse și este acela care oferă în același timp călăuzire și viziune. Ne dorim ca și în perioada următoare Adra România să fie binecuvântată prin fiecare dintre dumneavoastră, cei care sunteți voluntari, cei care sunteți sponsori și cei care sunt implicați în aceste proiecte. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți! Se încheie un alt an, 2024, un an în care Dumnezeu odată în plus a avut răbdare cu noi pentru a ne arăta că planurile noastre sunt mici în comparație cu ceea ce El poate să ne ofere. Acolo unde noi nu am avut resurse, El ne-a descoperit ceea ce este potrivit. Acolo unde noi nu am găsit variante sau soluții, iată că El ni le-a prezentat pe ale Lui, care au fost mult mai bune pentru ceea ce aveam de făcut. Suntem atât de bucuroși să putem să fim copii ai Lui, să putem să vorbim despre lucrurile extraordinare pe care Dumnezeu le-a făcut prin noi, la Adra și mai departe pentru beneficiari, și dorim să vă mulțumim și dumneavoastră, tuturor celor care ați fost aproape de noi și iată că împreună, încă un an, am fost aproape de cei în nevoie. Ceea ce va urma în 2025 nu știm. Se arată vremuri din ce în ce mai tulburi. Cu toate acestea, să ne prindem puternic de Dumnezeu și să nu uităm nicio clipă. Împreună cu El depășim orice. Eforturile voastre au reușit să aducă lumină, speranță și credință acolo unde era cea mai mare nevoie de ele. Implicarea voastră este o binecuvântare pentru comunitate și pentru semenii noștri. Mulțumim Adra România și în același timp mulțumim tuturor celor care au contribuit prin oferirea timpului, a energiei, a resurselor, cu scopul de a ajuta pe acela care este aproapele nostru. Dumnezeu să-și întindă mâna asupra voastră și în anul 2025. Suntem la final de an și privind retrospectiv acțiunile de susținere și ajutorare a celor cu nevoi specifice, ne îndreptăm recunoștința și mulțumirea către Dumnezeu, care a binecuvântat pe credincioșii săi, ajutându-i să devină o binecuvântare pentru semenii lor. Totodată mulțumim voluntarilor care s-au
implicat în desfășurarea proiectelor din conferința noastră, acordând sprijin copiilor cu rezultate bune la învățătură. Mulțumim sponsorilor care au contribuit cu susținere financiară și mulțumim ADRA România pentru preocuparea zilnică pe care o aveți ca tot mai mulți oameni să fie ajutați. Domnul să ofere multe binecuvântări tuturor. Vă salut cu drag pe toți cei care urmăriți această emisiune la final de an. Anul 2024 a fost un an plin de provocări, dar a fost un an în care Dumnezeu a condus toate lucrurile și doresc să-i mulțumesc pe această cale, în primul rând lui Dumnezeu, dar doresc să vă mulțumesc și dumneavoastră fiecăruia care ați susținut proiectele ADRA România, în mod special pentru credincioșia cu care susțineți proiectul Vreau la școală, în care ajutați copiii care învață bine și au rezultate bune la școală, dar au posibilități modeste de trai. Acești copii își doresc să aibă o viață mai bună și dumneavoastră ați reușit să faceți acest lucru prin ajutorul pe care îl dați. Îmi place că în Cuvântul lui Dumnezeu avem și sfaturi concrete în care El ne vorbește, iar unul dintre versetele mele preferate se află în Mica 6 cu versetul 8, în care Dumnezeu ne spune ce așteaptă El de la noi. Ți s-a arătat, omule, ce este bine. Și ce alta cere Domnul de la tine decât să faci dreptate, să iubești mila și să umbli smerit cu Dumnezeul tău. Fie ca Dumnezeu să ne dea un an binecuvântat, anul 2025, în care să ascultăm de sfaturile Lui și să reușim să împlinim planul Lui pe care îl are cu fiecare dintre noi. Dumnezeu să ne binecuvinteze pe toți! Trăim timpuri tumultoase, timpuri în care se mișcă lumea, se mișcă popoarele, se mișcă guvernele, uneori se mișcă și natura. Și în urma acestor mișcări, unii dintre semenii noștri suferă. Îi mulțumim însă bunului Dumnezeu că există oameni printre noi care se opresc din iureșul acestei vieți, se uită împrejur și văd suferința. Și la sfârșitul acestui an dorim să le mulțumim tuturor acelora care nu numai că s-au oprit și s-au uitat în jur, ci au și pus umărul la acțiunile ADRA de a aduce un pic de alinare în viețile celor care au atâta nevoie de ea. Le mulțumim tuturor celor care au donat bani sau alte mijloace, au donat din timpul lor și au făcut ca viața unor semeni de lângă noi să fie un pic mai luminoasă în mijlocul necazurilor. Iată, ne ajuns la finalul unui an. Nu știu când a trecut, nu știu când s-a scurs acest timp, însă putem număra zilele în oamenii cărora le-am fost alături, în acțiunile pe care le-am întreprins, în bucuriile și lacrimile pe care le-am șters de pe obrajii oamenilor. Vrem să mulțumim tuturor celor care ne sunt aproape, celor care ne susțin activitatea și care sacrifică alături de noi, astfel încât lumea aceasta, lumea de lângă noi și mai ales oamenii cu care intrăm în contact zi de zi, să fie mai fericiți și lumea noastră să fie împreună mai frumoasă. Mulțumim tuturor și un an nou binecuvântat! Iată că deja suntem la finalul anului 2024 și privim în urmă către ceea ce a fost. În cufărul cu amintiri regăsim evenimente, emoții, chipuri ale persoanelor care au fost susținute prin proiectele pe care ADRA România le-a implementat în țara noastră în anul 2024. Suntem recunoscători lui Dumnezeu că prin dumneavoastră am putut beneficia de sprijin, de ajutor, astfel încât mai departe să fim alături de cei care au avut nevoie de intervenția noastră. Suntem recunoscători pentru că dumneavoastră ați pus deoparte timp, resurse, astfel încât oamenii să beneficieze de ceea ce le-am oferit în folosul lor. Pentru mai departe, credem că Dumnezeu va interveni la inimile noastre, la inimile dumneavoastră, astfel încât acțiunile pe care le planificăm pentru 2025 să poată fi realizate. Dumnezeu să răsplătească însutit efortul dumneavoastră și să vă binecuvinteze din plin.
La mulți ani, oameni dragi! La final de 2024 aducem o mulțumire caldă lui Dumnezeu pentru tot ajutorul pe care ni l-a oferit, precum și vouă, celor care ați fost alături de noi în implementarea proiectelor ADRA. La mulți ani pentru 2025 și vă așteptăm lângă noi în continuare. Ne apropiem cu pași repezi de sfârșitul anului 2024. Cu această ocazie doresc să mulțumesc finanțatorilor, colaboratorilor și voluntarilor pentru contribuția adusă în cadrul proiectului Casa ADRA. Ajutorul dumneavoastră a fost foarte important pentru ca acest proiect să reziste. Anul acesta, Casa ADRA a împlinit 15 ani de activitate. Doresc să felicit și să le mulțumesc colegilor mei care au lucrat și care lucrează în cadrul acestui proiect. Loialitatea, munca, devotamentul, dăruirea și angajamentul nu au rămas neobservate și apreciate de către beneficiarii noștri. Implicarea tuturor ne-a ajutat să atingem excelența în fiecare zi. Aștept cu nerăbdare să continuăm această colaborare împreună pentru a fi de ajutor persoanelor vulnerabile, victime ale violenței domestice. În numele echipei Casa ADRA doresc să mulțumesc încă o dată tuturor pentru efortul continuu și vă doresc la mulți ani. Doresc să exprim la finalul anului 2024 cele mai sincere mulțumiri. Sunt profund recunoscător tuturor celor care au contribuit la îmbunătățirea vieților beneficiarilor noștri prin efortul oferit. Adresez mulțumiri sponsorilor, voluntarilor, donatorilor, tuturor celor implicați în proiectele ADRA România din Transilvania de Nord. Apreciez efortul și timpul alocat de fiecare dintre dumneavoastră pentru a susține inițiativele noastre. Pentru anul 2025 îmi exprim dorința ca Dumnezeu să reverse binecuvântări în viața tuturor celor cu inima deschisă, continuând astfel misiunea noastră comună. Da, este adevărat. Dumnezeu îngăduie să vină necazuri asupra omului, dar între necazuri, Cel de sus îi trimite și mângâiere. Pentru mulți, cei care au strâns din ochi, adică și-au împreunat ploapele în semn de durere și întristare, voi, cei de la ADRA România, ați fost și în anul 2024 mângâierea venită de la Dumnezeu, care nimicește întristarea inimii din rădăcină. Mulțumim ADRA pentru că voi aduceți dragostea și rugăciunea acasă. Primesc adesea cuvinte de recunoștință și mulțumire, mesaje foarte profunde care îți merg adânc în suflet de la beneficiarii proiectelor ADRA. Fie că e vorba despre Vreau la școală, fie că e vorba despre sprijin pentru oameni și multe alte proiecte. Însă mă gândesc adesea că cel care ne impresionează pe noi să facem lucrurile acestea și cel care trebuie să fie mereu în atenția mulțumirii noastre este Dumnezeu. Iar apoi toți aceia care donează, care dăruiesc din inimă, fie că e vorba de timpul lor, fie că e vorba de banii lor, fie că e vorba de talentul lor, de abilitățile lor, oamenii care sunt parte din echipa ADRA, oameni care nu se văd. Așadar, încă o dată vă mulțumim. A fost un an binecuvântat 2024 și am putut să ducem dragoste în multe inimi, am putut să arătăm compasiune, am putut să slujim cu mare dăruire pe toți aceia care am putut implica sau am putut aduce în proiectele noastre. Dorim multă binecuvântare peste voi și mult har în tot ceea ce faceți și Dumnezeu să mulțească binele în casele voastre, prin voi, prin noi, astfel încât să putem să fim mai departe un bine pentru semenii noștri. Privind în urmă, putem spune încă o dată că până aici Domnul ne-a ajutat. În belșug sau lipsuri a fost lângă noi. El s-a îngrijit de resursele necesare pentru acoperirea nevoilor celor aflați în dificultate. Într-o lume dominată de egoism, misiunea noastră este să avem o abordare pozitivă și să ne concentrăm asupra modului în care putem fi de folos semenilor. Aceasta este, fără îndoială, singura opțiune pentru un creștin autentic. Mulțumim și pe această cale tuturor oamenilor cu suflet mare
bisericilor și firmelor care s-au alăturat efortului Adra România pentru a aduce speranță, hrană, adăpost și condiții decente de viață beneficiarilor proiectelor noastre. Totodată, apreciem munca neobosită a colaboratorilor și voluntarilor care au slujit cu dăruire de-a lungul acestui an. Slujim împreună pentru binele semenilor, oferind ajutor, alinare și speranță celor aflați în nevoie. Departamentul Speranță pentru Imigranți nu este unul simplu. Avem aici de-a face cu persoane traumatizate care fug din calea războiului sau persoane care au ajuns într-un stadiu foarte avansat de sărăcie și caută un loc unde să poată câștiga mai mult decât în țara lor. Avem de-a face cu tot felul de cazuri interesante, dar slavă lui Dumnezeu, prin prezența voluntarilor care dăruiesc din resursele lor și din timpul lor și prin prezența dumneavoastră, a donatorilor, lucrurile acestea sunt posibile, iar viața acestor oameni care vin în țara noastră pentru a căuta un adăpost este mai simplă și mai frumoasă, datorită dumneavoastră. Pe lângă bucuria pe care le facem lor, este și un semn al compasiunii care nu a dispărut din poporul român. Este și un semn al respectului pe care îl avem pentru orice ființă omenească din orice zonă ar veni, pentru că cu toții sunt copiii lui Dumnezeu. Vă doresc un an binecuvântat, un an în care să putem privi în jurul nostru și să găsim prieteni minunați printre cei care vin și ne vizitează țara noastră, pentru că în sufletul fiecărui om se află o valoare inestimabilă. Să aveți un an binecuvântat! La acest moment de bilanț, când privim retrospectiv spre tot ceea ce a însemnat anul 2024, vreau din toată inima să spun în primul rând, mulțumesc, Doamne! Îi mulțumesc lui Dumnezeu pentru sănătatea și pentru puterea de slujire pe care ne-a oferit-o în fiecare zi. De asemenea, mulțumesc lui Dumnezeu pentru sponsorii și voluntarii noștri din țară și din diaspora, care ne-au pus la dispoziție resursele materiale pentru ca și în anul 2024 să putem continua proiectul Vreau la școală. Un gând de prețuire și recunoștință în ocazia aceasta pentru armata de voluntari din toată țara, pastori și laici, bărbați și femei, tineri și persoane în vârstă, care lună de lună au sacrificat din timpul lor și au fost gata să meargă în casele acestor copii beneficiari și să aducă speranță, bucurie și multă binecuvântare. Vreau să mulțumesc în ocazia aceasta și tuturor celor care s-au implicat în taberele Vis de Copil din anul 2024. Le mulțumesc pentru dăruire, pentru entuziasm, pentru creativitate și pentru bucuria pe care au adus-o în inimile copiilor care au participat în aceste tabere. Mă îndrept acum cu recunoștință și către beneficiarii și de asemenea către voluntarii din proiectul Ferestre spre viitor și mă rog ca Dumnezeu să-i binecuvânte pentru dăruirea cu care se implică în proiectul acesta pilot pe care Adra România îl implementează. Pentru 2025 pășim înainte cu încredere și cu credința că Dumnezeu se va îngriji de resursele materiale pentru ca să fim aproape de copiii din proiectul Vreau la școală și anul 2025. Vă doresc din toată inima tuturor să aveți parte de sănătate, belșug de bucurii alături de toți cei dragi și de asemenea, nu uitați, dragii mei, un copil educat poate că nu va schimba lumea, dar cu siguranță lumea acelui copil se va schimba. Și aș dori să închei cu un gând care îmi place foarte mult. Am fost chemați să lăsăm urme frumoase, nu cicatrici, în viața semenilor noștri. La mulți și binecuvântați ani! Îți mulțumim că ne-ai fost alături în 2024. Împreună am contribuit la schimbarea unor vieți în România, în Turcia, în Siria, în Africa și în Ucraina. Împreună am reușit să aducem speranță și lumină în viețile persoanelor defavorizate. Îți mulțumim că ne-ai redirecționat o parte din impozitul tău. Îți mulțumim pentru donațiile în numerar, prin SMS sau în conturile Adra. Pentru 2025 îți dorim numai binecuvântări și te invităm să rămâi alături de proiectele noastre. În anul 2024, Dumnezeu a revărsat din plin binecuvântările sale peste noi. În același timp, Dumnezeu a îngăduit ca unii dintre semenii noștri să treacă prin încercări de un fel sau de altul. Mulțumim tuturor celor care ați dăruit speranță, sprijin și ajutor în anul acesta. Mulțumim celor care v-ați implicat în proiectele de construire a caselor sociale.
Mulțumim celor care v-ați implicat în proiectul Vreau la școală, pentru ajutorarea copiilor care doresc să învețe și să aibă rezultate bune la învățătură. Mulțumim tuturor celor care v-ați implicat în proiectele cantinelor sociale. De asemenea, mulțumesc tuturor celor care v-ați implicat în proiecte de sprijin pentru persoanele care trec prin perioade de boală sau de suferință sau în orice altă situație când v-ați oferit din timpul și din resursele dumneavoastră. Într-un mod deosebit vreau să mulțumesc celor care s-au implicat în situația generată de inundațiile din județul Galați. Dumnezeu să răsplătească tuturor celor care ați lucrat într-un fel sau într-altul pentru a ajuta pe semenii noștri aflați în situații dificile. Pentru anul 2025 vă așteptăm alături de noi pentru a putea aduce mângâiere, speranță și pentru a putea îndrepta privirea oamenilor nevoiași către Dumnezeu, Cel care poate să aducă mângâiere în viața fiecăruia dintre noi. Binecuvântări speciale să reverse Dumnezeu peste fiecare dintre dumneavoastră. Un an binecuvântat! Mulțumesc tuturor voluntarilor și susținătorilor ADRA din partea beneficiarilor ADRA, Muntenia și Dobrogea pentru tot ajutorul acordat pe parcursul anului 2024. Sperăm ca în anul 2025 să avem rezultate la fel de frumoase și să reușim să trecem peste toate problemele care apar, peste toate noutățile și peste toate problemele beneficiarilor bolnavi, bătrâni, săraci. Mulțumim și bisericilor adventiste din Conferința Muntenia care s-au implicat și sperăm că împreună să reușim să trecem peste anul 2025 cu toate necunoscutele Lui. La mulți ani tuturor! Mulțumim lui Dumnezeu pentru că a fost cu noi încă un an. Felicitări ADRA România pentru toate proiectele implementate. Mulțumim celor care ne-au sprijinit. Mulțumim celor care au fost implicați în proiectele acestea. La mulți ani, ADRA România! La final de an 2024 doresc să-mi exprim recunoștința în primul rând față de Dumnezeu care a fost alături de noi și ne-a călăuzit în acest an și ne-a dat ocazii în care să fim de folos celor din apropierea noastră. O mulțumire specială doresc să adresez voluntarilor și angajaților ADRA care prin dedicarea lor am reușit să ajungem la atât de multe persoane. De asemenea, mulțumesc finanțatorilor și partenerilor care ne-au sprijinit și ne-au fost alături. Solidaritatea dumneavoastră cu misiunea ADRA ne-a ajutat să creăm proiecte și să mergem înainte. Sper ca în noul an să dăm dovadă de empatie și de dăruire, astfel încât să putem să ajungem la cât mai multe persoane. Vă mulțumim! Anul 2024 este gata să-și închidă coperțile, așezând pecetea de neschimbat, peste puține bucurii și prea multe încercări. Războaie, inundații, incendii, boli de tot felul și mult prea multă moarte. Și totuși, în ciuda atâtor necazuri, am simțit mâna cea bună a Domnului, aducând alinare și mângâiere prin lucrarea atentă, plină de grijă și responsabilitate de care voi, cei din ADRA, coordonatori, angajați și voluntari, ați dat dovadă și în anul ce stă să se încheie. Ați avut mult de muncit. Au fost obstacole nenumărate și dificultăți imense. Dar astăzi trebuie să vă bucurați pentru tot binele pe care ați reușit prin munca voastră să-l aduceți în viața multor oameni. Bunul Dumnezeu să vă răsplătească însutit pe acest pământ și cu viața veșnică în lumea nouă ce stă să vină. Din toată inima, mulțumim astăzi ADRA. Domnul să vă binecuvinteze și să vă ofere vouă și celor pe care îi slujiți un an nou 2025 cu adevărat binecuvântat. La final de an 2024 doresc să-i mulțumesc lui Dumnezeu pentru purtarea de grijă pe parcursul acestui an plin de activități în cadrul proiectelor ADRA. Sper ca noul an 2025 să creștem împreună plin de dreptate, compasiune și dragoste pentru cei aflați în nevoie.
La mulți ani, Adra, România. Mulțumim din inimă tuturor donatorilor noștri. Generozitatea voastră face posibilă realizarea visurilor și susținerea cauzelor importante. Fiecare gest contează și aduce bucurie în viețile celor aflați în nevoie. Suntem recunoscători pentru sprijinul vostru constant și vă mulțumim că faceți parte din schimbarea în bine pe care Adra o aduce în lume. La mulți ani! Sfârșitul de an întotdeauna a fost o ocazie de bucurie, o ocazie în care să privești în urmă, o ocazie în care să fii recunoscător lui Dumnezeu și celor care au susținut până în momentul de față proiectele noastre. Nu putem decât să mulțumim tuturor pentru bunăvoință și pentru implicarea în proiectele Adra România. La mulți ani, Adra România! Este din nou final de an, anul 2024, privind în urmă, îi suntem recunoscători lui Dumnezeu pentru fiecare lucru frumos și dus la împlinire după voia Lui în activitatea noastră, atât personală cât și în activitatea ADRA. Mulțumim sponsorilor, mulțumim că și anul acesta ne-au ajutat să fim aproape de beneficiari în momente grele și lăsăm ca rugăciune de final de an și în anul următor Dumnezeu să ne binecuvinteze în activitatea pe care o desfășurăm. La mulți ani, Adra, la mulți ani tuturor! A mai trecut un an prin mila Părintelui nostru Ceresc, un an plin de provocări, dar și de realizări frumoase. Pentru toate aceste lucruri aș dori să mulțumesc celor care ne-au fost alături, dar în mod special lui Dumnezeu, cel care ne-a oferit totul. Îmi doresc pentru ceea ce urmează să fim mai productivi și mai aproape de Dumnezeu. La mulți ani, Adra România! Pentru 2025, ce se anunță un an plin de semnificații istorice și chiar profetice, doresc din partea Adra un an binecuvântat de Dumnezeu tuturor acelora care ne-au ajutat, ne-au sprijinit, ne-au fost aproape, așa cum au știut ei mai bine, dar și tuturor beneficiarilor noștri. La mulți ani! Pentru anul care vine, ne rugăm să aveți parte de binecuvântări din belșug, bucurii, pace și credință sub ocrotirea lui Dumnezeu. Dorim să fim mai aproape de El și mai aproape unii de ceilalți, călăuziți de îndemnul tot ce faceți să fie făcut cu dragoste. Misiunea Adra rămâne aceeași, și anume să lucrăm pentru o lume mai dreaptă și mai sustenabilă, în care fiecare om să poată atinge bunăstarea deplină, fizică, psihică și spirituală, iar lucrul acesta așa cum Dumnezeu a intenționat. Din toată inima, la ceas de an nou, primiți prețuirea noastră și răsplata de sus. Vă dorim clipe binecuvântate alături de cei dragi. La mulți ani! Thank you.